eu particip la prezidențiale și ca prim obiectiv pentru a dizolva Parlamentul. Uh-huh. 80% corupți, mașinici, contrabandiști, sunt care dorm, nu vor ghit 4 ani în fost Parlament și tacamu, camotani. Parlamentul ăsta trebuie trimis în istorie. Deci asta este cel mai prost Parlament din istorie. Vă dați seama, culdeam să amestecături, corșituri, binomi, trahtodoni, Doamne ferește. Amui Flăcăi au pregătit o coaliție. Igor Nicolaș, știți cum, că vede că oamenii vor anticipați și Dodon nu mai spus, ok, că trebuie anticipați și, prim-ministru va dimisiona. Dar Dodon să vă spui altceva. Igor Dodon s-a înțeles cu Ilan Șor. Mm-hmm. Violeta Ivanova să merge prin raioane pentru a scoate electoratul lui Șor, era foarte agresiv contra lui Dodon. Că chiar s-au bătut între dânsi. Bine, rău, fiecare era cu interesul lui, dar era. Acum, după ce a ratat Șor din geantă de vreo două ori lui Igor Nicolaici, Igor Nicolaici a stă în zbecurile. Și la Condrița și la Sadova, în așa chisluci. Înțelegeți? Ei au negociat o viitoare coaliție, la mințișuri, pe dânsuri, nu știu, dar coaliția este negociată. 37 plus 10, 47. Stasuleac, okay. În primul rând, nu-s 10, la Șor-s 9,